Salutare, prieteni și iubitori ai artelor! Suntem alături de copilașii grupei de marți. Suntem la ultima ședință din acest an alături de ei. Iar ei au hotărât astăzi să ne cânte o colindă pe lângă picturile frumoase pe care le vor face. Copii, cântăm? Brad frumos. Oh, brad frumos. Gata? Foarte frumos, bravo! Să sperăm că vine moșul la voi și o să vă aducă cadouri drăguțe și tot ce vă doriți și anul viitor să ne revedem cu bine. Da?